Dacă vrei să susții munca din spatele acestor documentare, devină membru al canalului. Sprijinul tău ne ajută să continuăm să scoatem adevărul la lumină. Într-o țară care se lăuda cu iubirea față de copii, 10.000 au fost abandonați. Unii au fost folosiți în experimente medicale, alții au fost vânduți peste graniță. Mulți nu au mai fost găsiți niciodată. România comunistă. Un regim obsedat de control, dar cu o indiferență totală față de cei mai vulnerabili. În timp ce propaganda vorbea despre grija pentru generațiile viitoare, în spatele porților închise ale orfelinatelor se petrecea o tragedie de proporții. Între anii 60 și 80, un experiment social monstruos a transformat destinele a sute de mii de copii. Aceștia au devenit cei fără nume, cei fără trecut, cei fără viitor, ființe invizibile într-o societate care pretindea că construiește un paradis socialist. Acestea sunt poveștile lor. Acestea sunt vocile pe care regimul a încercat să le reducă la tăcere. Acestea sunt adevărurile pe care istoria le-a ascuns prea mult timp. Pe data de 2 octombrie 1966, Nicolae Ceaușescu semnează Decretul 770. Un act normativ care va pune bazele unuia dintre cele mai represive și dure regimuri pronataliste din istorie. Avortul devine ilegal, contracepția devine interzisă, corpurile femeilor devin proprietatea statului. În ședința Comitetului Executiv al Partidului Comunist Român din august același an, ministrul Sănătății, Voinea Marinescu, prezintă un studiu demografic îngrijorător. Natalitatea scăzuse dramatic. În anul 1965, numărul de avorturi ajunsese la 1.115.000, dublu față de 1959. Ceaușescu, provenind dintr-o familie cu 10 copii, considera că românii pot aduce pe lume și crește cât mai mulți copii, indiferent de condițiile de trai. El visa la o națiune de cel puțin 30 de milioane de români. Elena Ceaușescu, într-o conversație privată raportată de Ion Mihai Pacepa în documentele desecretizate ale Agenției Centrale de Informații Americane, ar fi spus: dacă dăm un astfel de decret în mai puțin de 10 ani, România va crește la aproape 40 de milioane de oameni. Decretul 770 stabilește că o femeie poate întrerupe sarcina doar în cazuri excepționale. Dacă are peste 45 de ani, dacă sarcina pune în pericol viața sa, dacă unul dintre părinți suferă de o boală gravă ereditară sau dacă femeia are deja 4 copii în întreținere. Articolul 7 al decretului este explicit. Încălcarea acestor prevederi constituie infracțiune și se pedepsește conform codului penal. Efectul este imediat și brutal. În anii 1967 și 1968, natalitatea crește exploziv. Peste 2 milioane de copii se nasc în perioada 1967-1972. Aceștia vor fi numiți, cu ironie amară, decreței, copiii născuți la ordinul dictatorului. Dar statul nu era pregătit să susțină această explozie demografică. Nu existau suficiente creșe, suficiente maternități, suficiente medicamente, suficientă hrană. Familiile sărace, deja copleșite de sărăcie, nu aveau cum să crească toți acești copii. Mulți, în disperare, îi abandonau. La mijlocul anilor 70, școlile de asistente medicale sunt închise, autorităților părându-li se că existența acestora devenise inutilă. Personalul din orfelinate și spitale devine din ce în ce mai puțin calificat. În fabrici și uzine se instituie un sistem de monitorizare a femeilor. Controale ginecologice lunare devin obligatorii. Medicii raportează eventualele sarcini sau urme de avort. Cele gravide rămân sub strictă supraveghere. În anul 1985, când natalitatea dă semne de scădere, decretul este reactualizat. Vârsta până la care o femeie este considerată aptă să procreeze crește la 49 de ani.
numărul minim de copii necesar pentru a putea solicita întreruperea de sarcină devine 5. Consecințele sunt devastatoare. Potrivit datelor documentate, peste 10.000 de femei își pierd viața din cauza avorturilor ilegale, efectuate în condiții precare, adesea cu instrumente improvizate. În registrele medicale, regimul comunist impunea să fie consemnate drept cauze ale decesului blocaj renal sau septicemie, nu adevăratele împrejurări ale morții. Institutul pentru investigarea crimelor comunismului și memoria exilului românesc documentează că numărul exact al victimelor nu este cunoscut cu precizie, tocmai din cauza acestei falsificări sistematice a evidențelor medicale. Orfelinatele încep să se umple. Din toate colțurile țării ajung copii nedoriți, copii ai disperării, copii ai unui sistem care impunea nașterea, dar nu oferea niciun sprijin pentru creștere. 10.000 de copii se îngrămădesc în instituții care deveneau lagăre pentru inocenți, după cum vor fi descrise mai târziu. Siret, Cighid, Sighetul Marmației, Păstrăveni, Popricani, nume care vor deveni sinonime cu groaza, durerea și moartea copiilor inocenți. Spitalul pentru copii neuropsihici cronici Siret, numit de localnici Orfelinatul Groazei, a fost înființat în 1956 într-o fostă cazarmă militară din perioada austro-ungară. Între anii 1956 și 2001, 8.586 de copii au fost internați aici. Din aceștia, 1.500 și-au pierdut viața. Institutul pentru investigarea crimelor comunismului analizează doar perioada 1980-1989, când s-au înregistrat 340 de decese. Anul 1981 marchează maximul, 81 de copii decedați într-un singur an. Pentru comparație, în 1991, în noile condiții create prin implicarea organizațiilor filantropice, registrele de stare civilă consemnează doar 2 decese. La Căminul Spital din Cighid, județul Bihor, între 1987 și 1990, 160 de copii mor. Din cei 180 și 3 de minori internați, 160 își găsesc sfârșitul. Centrul de recuperare și reabilitare pentru persoane cu handicap era situat într-un fost castel, transformat într-un spațiu de coșmar pentru cei mai vulnerabili copii ai României. Un reportaj al televiziunii germane Spiegel TV, difuzat în anii 90, va scoate la iveală ororile de la Cighid. Copii emaciați, agresați fizic, ținuți în frig și mizerie, lipsiți de medicamente și de orice formă de afecțiune. Cercetările ulterioare demonstrează că mortalitatea la Cighid a atins cel mai înalt prag din Europa pentru astfel de instituții. Căminul pentru minori deficienți nerecuperabili din Sighetul Marmației păstrează dosare terifiante. O filă din registru arată traseul la 7 copii internați în septembrie-noiembrie 1984, 5 băieți și 2 fete cu vârste între 4 și 11 ani. Cel mai mare este externat în mai puțin de un an. Cel mai mic, un băiețel de 4 ani diagnosticat cu oligofrenie, moare în mai puțin de un an. Alți 3 mor 3 ani mai târziu. Izidor Rucăl este unul dintre supraviețuitorii acestui infern. Născut în 1979, ajunge la Căminul din Sighet în 1980, după ce o injecție dintr-un spital îi aduce poliomielita. Până la vârsta de 11 ani, trăiește în condiții dificil de imaginat astăzi. El își amintește: nu știi nimic despre ce e în afara instituției, știi doar ce vezi când te uiți pe geam, știi cum arată copacii și iarba, dar niciodată n-ai aflat cum se simte să calci, să te joci sau să te rostogolești pe iarbă. Rare ori vedeam lumina soarelui printr-un colț de fereastră și nimeni niciodată nu m-a ținut măcar de mână.
La vârsta de 8 ani, Maria Onișa, o angajată a centrului, hotărăște să-l ia pe Izidor acasă pentru 2 zile. A fost ca și cum am văzut raiul, va spune el mai târziu. Mâncare de casă pentru prima dată. Am alergat prin iarbă, am râs cu poftă și am simțit cum viața prinde culoare. Dar după 2 zile, raiul se închide în urma lui și Izidor se întoarce în iadul care îi fusese casă. Condițiile de viață în aceste instituții depășeau orice normă a umanității. Majoritatea deceselor aveau loc în lunile de iarnă. Cauzele, consemnate în certificatele de deces, erau în proporție covârșitoare afecțiunile pulmonare, urmate de epilepsii, afecțiuni cardiace, renale, hepatice, gastrointestinale. Dar experții medico-legali care au analizat documentele au constatat rate crescute de mortalitate în cazul unor patologii ușor de prevenit sau tratat. Alimentația era extrem de deficitară. În spitalele de distrofici, fiecare copil primea 14 lei pe zi, cu mult sub suma necesară unei alimentații cât de cât sănătoase. Încălzirea era deficitară sau inexistentă. La Cighid, în multe perioade, nu exista o sursă funcțională de încălzire, astfel încât copiii mureau efectiv înghețați de hipotermie în timpul iernii. Pe grupe de vârstă, cele mai multe decese au fost consemnate în rândul copiilor cu vârstele între 1 și 4 ani, mai mult de jumătate din totalul morților. Urmau grupele 5-10 ani, 11-18 ani și peste 18 ani. Psihologul Ana Muntean, profesor universitar la Universitatea de Vest din Timișoara, care a vizitat Cighidul în 1992, povestește: nu conta un copil, nici cât o muscă nu era. Cu pământ pe jos, miroseau îngrozitor a fecale, a urină. În curte erau așa ca niște movilițe destul de regulate și am întrebat: ce e aici? Mi-au spus că sunt copiii care au murit, au fost înmormântați aici. Nu aveau cruci, nu era nume al copilului. E incredibil. Astăzi e incredibil. Institutul pentru Investigarea Crimelor Comunismului estimează că în perioada 1967-1990 peste 15.000 de minori internați în cele 26 de cămine spital din România comunistă și-au pierdut viața. Doar în 4 din aceste instituții, Siret, Cighid, Sighetul Marmației și Păstrăveni, au fost documentate 2207 de decese suspecte. În noiembrie 1983, la Spitalul pentru Copii Neuropsihici Cronici, Siret, se întâmplă ceva neobișnuit. Registrul spitalului consemnează transferul a peste 750 de copii în doar câteva zile. O mișcare masivă, precipitată, fără explicații clare. Printre foștii angajați circulă o legendă înfricoșătoare. Ar fi existat un ordin venit de la conducerea Partidului Comunist privind eliberarea rapidă a spitalului de o mare parte a internaților. Unii susțin că o mare parte dintre copii, în special cei cu părinți necunoscuți, nu au ajuns niciodată la destinațiile de transfer. Ar fi fost izolați pe un câmp și lăsați să moară fără a fi înregistrați. Institutul pentru Investigarea Crimelor Comunismului precizează că documentele pe care le deține nu au putut confirma această ipoteză șocantă, dar investigațiile continuă pentru a determina traseul fiecărui copil transferat în acea perioadă. Ceea ce documentele confirmă însă, fără dubiu, este existența experimentelor medicale efectuate pe copiii din orfelinate. Un fost director al Spitalului de Neuropsihiatrie Siret, medic, a descris într-o monografie un studiu privind testarea produsului Aslavital pe copii. Acest experiment a fost documentat și prezentat ca realizare științifică, fără nicio considerație etică pentru subiecții umani implicați. În anii 80, seringile reutilizabile din sticlă și metal erau norma în spitalele și orfelinatele românești. Sterilizarea se făcea prin fierbere, uneori insuficient.
În multe cazuri, după cum au mărturisit foști angajați, seringile erau folosite imediat după o modestă sterilizare sau chiar fără nicio sterilizare, direct de la un copil la altul. În 1987, asistentele din orfelinate au început să facă transfuzii de sânge zilnice copiilor, cu scopul declarat de a le trata anemia. Practica era extinsă, sistematică. Seringile erau refolosite pentru mai mulți copii. Sângele nu era testat. Consecințele vor fi catastrofale. Până în 1989, România raportase doar 13 cazuri de SIDA la Organizația Mondială a Sănătății. După Revoluție, adevărul iese la iveală. În 1990, când încep testările în masă, se descoperă că aproximativ 10.000 de copii din orfelinate au fost infectați cu virusul HIV. Un studiu de tip caz control, realizat în iunie 1990 pe 101 copii cu vârstele între 0 și 4 ani dintr-un orfelinat, arată că 20% dintre copii erau infectați HIV. 87% aveau anticorpii anti-HBC, care arătau o infecție cu virusul hepatitei B și 32% erau pozitivi pentru antigenul AGHBS, care indica infecție acută sau cronică cu hepatita B. Medicul Rodica Mătușa, șefa secției de copii din cadrul Spitalului Clinic de Boli Infecțioase Constanța, își amintește: în afară de teroarea ca nu cumva să se afle sau să apară pe undeva scris cuvântul interzis, era spaima de boala în sine. Din cauza lipsei de informare, nu știam pe atunci cum se transmite. Bine, știam că prin sânge și pe cale sexuală, dar nu eram siguri că sunt singurele căi de transmitere. Tuturor ne era frică, intram în secție îmbrăcați ca niște cosmonauți. Traseul epidemiologic al fiecărui copil infectat, reconstituit după 1990, arată că nu a existat unul care să nu fi fost internat într-un spital în anii 80 și 88. Calea de transmitere a fost în special din spital, prin transfuziile de sânge sau prin folosirea acelor și seringilor contaminate. Constanța, cu portul și litoralul său, a devenit una dintre principalele porți de intrare pentru infecția HIV în România. Porțile de intrare pentru infecția HIV în România au fost portul și litoralul, explică medicul Mătușa. România a fost o țară oarecum închisă înainte de Revoluție, singura poartă de intrare și ieșire fiind portul Constanța. Era și problema litoralului, unde se stabileau niște relații mai mult sau mai puțin efemere, dar neprotejate. Marinarii în legătură cu oamenii din port, prostituatele, bărbații care locuiau în cămine de nefamiliști și cei care lucrau pe atunci la canal. Cei mai mulți dintre donatorii de sânge cu plată făceau parte din aceste grupuri, iar în anul 1988 nu se făcea încă testul HIV la donator. În 1992, România raportează 1094 de cazuri SIDA la copii, reprezentând jumătate din totalul de cazuri SIDA pediatric din Europa. Jumătate dintre copiii Europei cu SIDA erau în România, iar cea mai mare parte erau în județul Constanța. Realitatea era și mai cumplită. Conform UNICEF, în 1992, 67% dintre copiii care trăiesc cu HIV se aflau în instituții, cu efecte dezastruoase în ceea ce privește dezvoltarea lor, deoarece au fost privați de alte servicii sociale și de educație. Testarea obligatorie a donatorilor de sânge pentru HIV și virusul hepatitei B a fost introdusă abia prin Ordinul Ministerului Sănătății, numărul 1201 din 16 octombrie 1990. Până atunci, copiii fuseseră tratați ca material de laborator, într-un stat care se pretindea umanist. La începutul anilor 90, după deschiderea granițelor, pe holurile hotelului Intercontinental din București se desfășoară scene care par de necrezut.
Părinți disperați, intermediari fără scrupule și străini cu portofelele pline negociază soarta unor copii. Prețurile variază între 5.000 și 10.000 de dolari, uneori chiar mai mult. Un psiholog american, vizitator al României în acele zile haotice, relatează despre aceste scene. Copiii erau vânduți pe holurile marilor hoteluri din București, de către părinți sau de către intermediari care pretindeau că reprezintă părinții. Avocații români au simțit rapid că străinii vin, vor să ia copii și sunt dispuși să plătească pentru asta. Aveau nevoie de acte, iar aceste acte erau făcute de avocați, pentru bani. Agenția Statelor Unite pentru Dezvoltare Internațională publică în 2001 un raport care arată că aproape fiecare discuție despre adopții în România includea folosirea unor termeni comerciali, cum ar fi licitație, piață și preț. România transformase adopția pentru protecția copilului într-o afacere frauduloasă, deoarece, odată pronunțată hotărârea judecătorească pentru adopție, copilul nu era asistat în niciun fel în scopul integrării în noua familie. Între 1990 și 1994, când România nu avea un sistem de monitorizare al adopțiilor încuviințate de instanțele judecătorești, peste 10.000 de copii au fost adoptați de cetățeni străini. Autoritățile actuale recunosc că nu au date exacte pentru această perioadă. Estimările vorbesc despre aproximativ 30.000 de copii români, adoptați în intervalul 1990-2004. În anul 1994, când a fost adoptată legea 84, care făcea posibile adopțiile internaționale, 2000 de copii au fost exportați în primul an. În anul 2000, cu un an înainte de blocarea adopțiilor internaționale, au fost adoptați peste 3000 de copii din România. Roelie Post, funcționar european numit în 1999 de Comisia Europeană să se ocupe de situația copiilor români, descoperă o rețea complexă de traficanți. Ceea ce am descoperit a fost cu totul remarcabil, va declara ea pentru Parlamentul European. Am dat peste o rețea de traficanți și am făcut descoperiri care erau împotriva valorilor Uniunii Europene. Protecția copiilor în România devenise în fapt parteneră de afaceri cu agențiile de adopție. Post arată că mulți dintre copiii oferiți spre adopție aveau părinți încă în viață, care nu aveau idee ce s-a întâmplat cu descendenții lor. Este doar crimă organizată, va spune ea. Fundația SERA, Solidaritate cu Românii Abandonați, înființată de bancherul francez François Combray, devine unul dintre principalii jucători pe această piață. Oficial, SERA cerea 25 de milioane de euro de la Uniunea Europeană pentru a construi case de copii. Combray zbura de 4 ori pe an în România și petrecea o săptămână de fiecare dată, mergând în centrele de copii și făcând doar poze alb-negru și extrem de dramatice. Apoi, fundația trimitea pozele către oficialii din Comisia Europeană. În media, Combray compara situația copiilor orfani ai României cu o tabără de concentrare. Surpriza vine însă când Fundația SERA, conform datelor oficiale, se dovedește a fi un paravan de export al copiilor, cu bani din donații. România introdusese un sistem de puncte. Organizațiile care căutau să adopte și dădeau impresia că o fac pentru scopuri umanitare, primeau puncte în conformitate cu numărul de donații. SERA primea bani din donații care mergeau la noi, agenții de adopție. Agențiile străine de adopții trimiteau apoi bani pentru a ajuta protecția copilului în România. Training, aprovizionări, orice. Toate ajutoarele se transformau în puncte. Cine obținea cele mai multe puncte primea cei mai mulți copii spre adopție. Mecanismul era simplu și devastator. Donații către agenții, care la rândul lor donau către autoritățile din România și primeau copii la schimb. Un adevărat trafic legalizat. Günther Verheugen, comisar european,
va concluziona că o țară care a legalizat sau aprobă traficul de copii nu poate adera la Uniunea Europeană. Sunt absolut convins că există un număr mare de cazuri neraportate în care sistemul acesta nu era în beneficiul copiilor pentru a fi dați în sânul unei familii, ci pentru a fi abuzați sau orice altceva, va declara el. În noiembrie 1998, avocata Viorica Zaharia din Buzău este reținută de poliție, pentru că între 1995 și 1998 a presat părinții a 13 copii să consimtă adoptarea lor de către cetățeni străini, majoritatea americani, promițându-le bani și bunuri materiale. Era reprezentantul unei fundații acreditate de Comitetul pentru Adopții din România. În 1999, Direcția Generală pentru Protecția Drepturilor Copilului Brăila vinde copii familiilor din Statele Unite, Grecia, Italia și Germania pentru sume cuprinse între 100.000 și 300.000 de lei vechi. Banii au fost dați de fundațiile cu care direcția încheiase contracte de parteneriat. Ne vindem copiii în mod legal, spune directorul Ligii Copiilor Brăila. Un cetățean american, angajat al unei agenții de adopții care lucra cu plasamentul din România, este arestat pentru pedofilie. Acesta abuza copiii în București, în România. Lucian Shepers este unul dintre copiii adoptați în anii 90. Când își recitește dosarul de adopție, descoperă că într-una dintre hârtii, Tribunalul Constanța solicită un certificat medical care să ateste că minorul e clinic sănătos pentru adopție, menționând că e născut în 1985, nu cu un an mai târziu, așa cum reflectă codul numeric personal. Cu siguranță am fost traficat, spune el. Nu sunt un produs și refuz să le port numele. Marion Leroy Dagen, adoptată dintr-un orfelinat de la Alba Iulia de un cuplu francez în anii 80, va scrie mai târziu în memoriile sale despre experiența traumatizantă a vieții în orfelinat. Legiferarea abandonului prin nevizitare și lipsa de cunoștințe juridice ale familiilor vulnerabile au determinat legalizarea traficului de copii. Este criminal, va spune ea. Mama mea și-a pierdut copiii și nu a știut niciodată ce s-a întâmplat. Guvernul elvețian recunoaște în decembrie 2023 că între 1970 și 1990 mii de copii străini au fost adoptați în mod ilegal de către cetățeni elvețieni dintr-o serie de țări, între care și România. Indiciile tind să arate existența unor practici ilegale: trafic de copii, falsificarea documentelor și indicații false privind originea. Post explică mecanismul complet. Adoptarea îi conferă copilului o identitate complet nouă. Deci aveți un copil A. Acesta merge în Olanda, de exemplu, și îi se dă numele B. Toate lucrurile sunt în ordine. Dar există un alt copil, C, care va dispărea. Acest copil este de asemenea înregistrat sub numele B. Deci există două B, dintre care unul dispare. Nimeni nu știe unde se îndreaptă ultimii copii și ce se întâmplă cu ei. În ideologia comunistă, doar omul sănătos intra în discuție. Copiii cu dizabilități erau considerați rebuturi ale societății, nerecuperabili. Erau ascunși de ochii lumii, uitați în instituții unde nimeni nu avea dreptul să privească. Sistemul de clasificare era rigid și lipsit de compasiune. Copiii diagnosticați cu oligofrenie, un termen general care includea orice formă de întârziere în dezvoltare, erau separați de restul societății. Mulți primeau acest diagnostic nu pentru că aveau dizabilități reale, ci pentru că nu avuseseră parte de stimulare cognitivă, de afecțiune, de interacțiune umană. La Căminul Spital pentru copii neuropsihici din Bârlad, psihopedagoga Gabriela Brătescu povestește cum a găsit copii de 20 de ani care nu știau să meargă. Nu pentru că nu puteau din punct de vedere fizic, explică ea, ci pentru că nu îi învățase nimeni.
Stăteau în paturi, zi de zi, lună de lună, an de an. Corpurile lor se atrofiaseră. La Popricani, lângă Iași, spitalul pentru copii cu dizabilități era un loc de coșmar. Imaginile filmate de echipele de televiziune occidentale în decembrie 1980 și 9 ianuarie 1990 arată scene care au șocat lumea întreagă. Copii în haine murdare sau aproape goi, legați de paturi, cu răni pe corp, plângând fără ca nimeni să vină. Dr. Peter Küng, pediatru elvețian care a vizitat România imediat după Revoluție, va spune într-un interviu pentru jurnalul elvețian Neue Zürcher Zeitung: am văzut copii de 5-6 ani care cântăreau cât un bebeluș de 6 luni. Erau atât de subnutriți încât pielea le era translucidă. Majoritatea aveau pneumonii severe. Mulți mureau în timp ce îi examinam. În arhivele Spitalului de Neuropsihiatrie pentru Copii Siret există un caiet vechi, cu foi îngălbenite, în care sunt trecute numele copiilor considerați nerecuperabili. Pe lângă fiecare nume, cu o scriere îngrijită, apare diagnosticul și data decesului. Pagini întregi sunt completate aproape în întregime cu date de deces consecutive. Ianuarie, februarie, martie 1981. Copii care au trăit săptămâni sau luni, apoi au dispărut din existență. Gheorghe, născut în 1978, este diagnosticat cu paralizie cerebrală la vârsta de 2 ani. Mama sa, o femeie singură din Botoșani, este chemată la consiliu local. Îi se spune că statul va avea grijă de băiatul ei, că va primi tratament specializat, că va fi mai bine pentru toată lumea. Ea semnează actele de internare, fără să știe că nu îl va mai vedea niciodată. Gheorghe ajunge la Siret. În următorii 8 ani, mama vine de 4 ori să-l vadă. De fiecare dată îi se spune că băiatul nu poate primi vizite, că este în carantină sau în tratament. În 1988, când vine a 5-a oară, îi se comunică că fiul ei a decedat cu 6 luni în urmă de pneumonie. Nu există certificat de deces, nu există mormânt identificat, nu există nicio explicație. Institutul pentru investigarea crimelor comunismului documentează sute de cazuri similare, părinți cărora li s-a spus că copiii lor au murit, fără dovezi clare, copii care au dispărut din evidențe, transferuri suspecte între instituții unde urmele se pierd complet. În 1986, Ministerul Sănătății emite o directivă confidențială către toate căminele spital cu profil neuropsihiatric. Copiii cu afecțiuni incompatibile cu viața în societate trebuie ținuți separați, în secții speciale, fără acces pentru vizitatori. Directiva nu este niciodată publicată oficial, dar exemplare ale acesteia au fost găsite în arhivele unor foste instituții. Dr. Ioan Mitrea, fost director al unui cămin spital din Moldova, va mărturisi într-un interviu realizat în 2006. Știam că mulți copii nu ar fi trebuit să fie acolo, dar ordinele veneau de sus, nu întrebai, nu comentai, făceai ce ți se spunea, altfel pierdeai postul sau, mai rău, puteai avea probleme cu securitatea. Nutriția acestor copii era minimală. Raportul nutrițional standard pentru un copil instituționalizat prevedea alocații zilnice care se situau cu mult sub necesarul metabolic normal. Pentru copiii clasificați drept nerecuperabili, rațiile erau și mai mici. Justificarea oficială era că acești copii nu pot metaboliza cantități normale de alimente din cauza afecțiunilor lor. În realitate, multe dintre aceste afecțiuni se agravau tocmai din cauza subnutriției cronice. Un cerc vicios. Copilul slab primea mai puțină mâncare pentru că era considerat incapabil să o proceseze, ceea ce îl făcea și mai slab, ceea ce justifica reducerea și mai mare a rațiilor. La căminul pentru deficienți nerecuperabili din Poiana Mare, județul Dolj, supraviețuitorii povestesc despre zilele când mâncarea era atât de puțină încât copiii mai mari îi băteau pe cei mici pentru a le lua porțiile. Personalul asistă pasiv.
Era selecție naturală, va spune un fost îngrijitor. Supraviețuiau cei care se puteau lupta. Medicamentele psihotrope erau folosite în mod abuziv pentru a ține copiii sedați. Luminal, un anticonvulsivant puternic, era administrat de rutină, chiar și copiilor care nu sufereau de epilepsie. Scopul era simplu. Copiii dormiți nu aveau nevoie de atât de multă îngrijire, nu plângeau, nu deranjau. În iarna anului 1980 și 384, una dintre cele mai grele din istoria României moderne, la căminul Spital Siret mor 40 și 2 de copii într-o singură lună. Cauza oficială: pneumonie și complicații respiratorii. Realitatea, descoperită mult mai târziu de investigatorii Institutului pentru Investigarea Crimelor Comunismului: temperatura în saloane scăzuse sub 10 grade Celsius. Sistemul de încălzire căzuse în pană și nu fusese reparat timp de săptămâni. Copiii au murit de hipotermie în paturile lor, îmbrăcați în căi de noapte subțiri. Când echipele de televiziune occidentale ajung în aceste instituții după Revoluție, descoperă copii care nu mai semănau cu ființe umane. Erau emaciați, cu priviri absente, cu mișcări stereotipe. Se legănau înainte și înapoi, ore în șir, în încercarea disperată de a se autoconsola. Majoritatea nu vorbeau, mulți nu reacționau când erau atinși. Dr. Charles Nelson, neuroscientist de la Harvard, care va studia efectele instituționalizării asupra creierului copiilor, va explica: ceea ce am văzut la copiii din România era o formă de privare senzorială extremă. Creierul acestor copii era literal subalimentat de stimuli. Zonele responsabile pentru emoții, pentru limbaj, pentru atașament erau subdezvoltate sau deteriorate. Unii nu se vor recupera niciodată complet. În sală de zi la căminul din Sighet, pe vremea când Izidor Ruckel era internat acolo, existau 40 de copii și 2 îngrijitoare. Raportul numeric făcea imposibilă orice formă de îngrijire individualizată. Copiii erau hrăniți în grabă, schimbați mecanic, puși la somn fără nicio formulă de afecțiune. Nu eram oameni pentru ei, va spune Izidor mai târziu. Eram sarcini de muncă, obiecte care trebuiau curățate, hrănite, mutate dintr-o parte în alta. Nimeni nu ne vedea ca pe niște ființe cu sentimente, cu nevoi, cu suflet. În anii 90, când organizațiile internaționale încep să se implice, descoperă că mulți dintre copiii diagnosticați cu oligofrenie severă erau de fapt copii perfect normali din punct de vedere cognitiv, care dezvoltaseră simptome severe de privare afectivă. Când erau mutați în centre cu îngrijire adecvată, se recuperau spectaculos. Dar pentru mii de alții era prea târziu. Fereastra critică de dezvoltare se închisese, deteriorările erau ireversibile. Cei care au supraviețuit poartă cicatrici invizibile, dar profunde, trăiesc cu anxietate cronică, cu tulburări de atașament, cu dificultăți în a construi relații umane normale. În cimitirele din spatele acestor instituții, cruci mici, fără nume, marchează locul unde au fost înmormântați copiii morți. La Cighid, în curtea din spate, sub pământul bătătorit, zac trupurile a peste 150 de copii. Cei mai mulți nu au pietre funerare, nu au fost plânși de nimeni. Au dispărut în tăcerea perfect organizată a unui sistem care nu le recunoștea dreptul de a exista. Revoluția din decembrie 1980 și nouă deschide granițele și porțile instituțiilor. Pentru prima dată, lumea exterioară vede adevărul despre orfelinatele românești. Jurnaliștii occidentali intră în aceste clădiri și filmează scene care vor șoca întreaga planetă. BBC transmite în ianuarie 1990 un reportaj intitulat "Copiii uitați ai României". Imaginile sunt devastatoare. Copii cu capetele rase, în haine rupte, plini de răni, privind gol în cameră. Prezentatorului îi tremură vocea când descrie ce vede. Aceștia sunt copiii Europei, spune el, copiii țării noastre vecine, și noi nu am știut nimic.
The Washington Post publică în februarie 1990 o investigație amplă despre sistemul de orfelinate din România. Reporterul descrie vizita la un cămin din apropierea Bucureștiului. Copiii erau înfășați în cearșafuri murdare, mulți aveau răni infectate, toți erau speriați. Când am încercat să ating mâna unui băiețel de aproximativ 5 ani, el s-a cutremurat și a început să plângă. Nu știa ce înseamnă o atingere blândă. Al Jazeera va produce în anii 2000 câteva documentare despre urmărirea copiilor adoptați din România. Unul dintre aceste documentare urmărește povestea a 3 copii adoptați de familii din Orientul Mijlociu în anii 90. 2 dintre ei nu și-au cunoscut niciodată originile reale. Certificatele lor de naștere erau false, numele părinților biologici inventate. După deschiderea arhivelor, încep să apară povești incredibile despre copii dispăruți din evidențe. La Direcția de Protecție a Copilului din județul Ilfov, în 1990 și doi funcționari descoperă cutii pline cu dosare de copii transferați în anii 80 către destinații necunoscute. Pe multe dosare scrie doar transferat conform ordinului numărul data, semnătură. Nu există nicio mențiune despre locul unde au fost trimiși copiii. Marinela Dună, asistentă socială angajată în 1990 și 3 la Protecția Copilului Brașov, povestește: întâi am găsit dosare ale unor copii despre care scria că au fost adoptați în Italia sau Franța în anii 80 și 88. Dar când am verificat la autoritățile din acele țări, nu exista nicio urmă a acestor copii. Pur și simplu dispăruseră. În 2000, Departamentul de Stat al Statelor Unite publică un raport despre traficul de ființe umane, în care România este menționată ca sursă majoră pentru traficul de copii în anii 90. Raportul citează investigații FBI care au descoperit rețele criminale care aduceau copii din România în Statele Unite, nu pentru adopție, ci pentru exploatare. Un caz documentat de FBI implică un grup criminal care, între 1992 și 1996, a adus în Statele Unite peste 50 de copii din România. Copiii erau folosiți pentru cerșetorie organizată în mari orașe americane. Când autoritățile i-au arestat pe traficanți, au descoperit că majoritatea copiilor aveau acte false. Identitățile lor reale nu au putut fi stabilite niciodată. Isidor Ruckel este adoptat în 1990 de un cuplu american. Zborul către America este prima dată când vede lumea din afara instituției. Am crezut că visez, va spune el. Case curate, oameni care zâmbeau, mâncare multă. Dar apoi a venit șocul. Nu știam cum să mă comport într-o familie. Nu știam ce înseamnă dragostea. Primii ani au fost un coșmar pentru toată lumea. Mulți dintre copiii adoptați dezvoltă tulburări severe de comportament. Părinții adoptivi, chiar dacă au cele mai bune intenții, nu sunt pregătiți pentru provocările pe care le ridică acești copii traumatizați. Unele adopții eșuează. Copiii sunt returnați în România sau ajung în sistemul de protecție din țările adoptive. În 2008, o echipă de cercetători de la Universitatea din București începe un proiect ambițios: să reconstituie traseul fiecărui copil adoptat internațional între 1980 și 2004. Descoperă că pentru aproape 40% dintre acești copii, dosarele sunt incomplete sau conțin informații contradictorii. Dr. Mihaela Robila, coordonatoarea studiului, explică: am găsit cazuri în care același copil apare în 2 dosare diferite, cu 2 nume diferite, adoptat de 2 familii diferite, în țări diferite, în același an. Este imposibil. Singurul răspuns logic este că cineva a falsificat documentele și a creat identități multiple. În 2010, guvernul olandez finanțează un proiect pilot pentru a ajuta adulții adoptați din România să își găsească familiile biologice.
Din cei 300 de oameni care se înscriu în program, doar 42 reușesc să-și găsească rude. Majoritatea descoperă că numele de pe certificatele lor de naștere sunt false sau că părinții lor biologici nu au consimțit niciodată la adopție. Marion Leroy Dagen, adoptată în anii 80 din România de o familie franceză, începe la vârsta de 30 de ani să-și caute mama biologică. După 4 ani de investigații, o găsește într-un sat din Transilvania. Femeia, când vede fotografia fetei pe care a născut-o cu 4 decenii în urmă, izbucnește în plâns. "Mi-au spus că ai murit," șoptește ea. "Mi-au spus că ai murit la 2 săptămâni după naștere. Am crezut că te-am îngropat." Povestea Mariei este și mai tulburătoare. Ea descoperă că mama ei biologică din România a semnat actele de renunțare la drepturi părintești sub presiune după ce i s-a spus că fiica ei are o boală incurabilă și că va muri în câteva luni dacă nu primește tratament specializat în Occident. Adopția era prezentată ca singura șansă de supraviețuire a copilului. Mama a consimțit, crezând că face cel mai mare sacrificiu pentru salvarea fiicei ei. În realitate, Maria era perfect sănătoasă. A fost adoptată de o familie italiană care a plătit $10.000 unor intermediari. Când, la 35 de ani, reușește să-și găsească mama biologică, descoperă că femeia își petrecuse întreaga viață în doliu, crezând că fiica ei a murit de mult. Asociația Rădăcinile Pierdute, înființată în 2015 de un grup de români adoptați internațional, documentează peste 2000 de cazuri în care adopțiile au fost bazate pe documente false sau consimțământ obținut prin înșelăciune. Mulți dintre acești oameni trăiesc acum în străinătate, vorbesc limbi străine, poartă nume străine, dar simt un gol imens în identitatea lor. Lucian Schepers, cel care a descoperit că datele sale de naștere au fost falsificate, spune: "Nu știu cine sunt cu adevărat. Nu știu dacă numele de pe certificatul meu de naștere este real. Nu știu dacă părinții mei biologici m-au abandonat sau dacă am fost luat de la ei. Trăiesc într-o incertitudine permanentă. E ca și cum ai construi o casă pe nisip mișcător." În iunie 2016, Parlamentul European adoptă o rezoluție prin care cere României să își asume responsabilitatea pentru adopțiile ilegale din trecut și să ajute persoanele afectate să își găsească identitatea reală. România răspunde prin înființarea unei comisii speciale care să investigheze aceste cazuri. Până în 2024, Comisia a investigat 740 de cereri. A confirmat ilegalități în peste 400 de cazuri. Dar pentru majoritatea solicitanților, răspunsul este același. Documentele au fost distruse, arhivele sunt incomplete, nu se poate stabili adevărul. Adevărul este că mii de copii au dispărut în haosul anilor 80 și 90. Unii au fost adoptați legal, dar fără respectarea procedurilor corecte. Alții au fost traficați și vânduți. Unii poate au murit și au fost înregistrați sub alte nume. Nimeni nu știe cu exactitate câți copii au fost pierduți sau câți trăiesc astăzi fără să-și cunoască originile reale. Dr. Peter Selman, expert britanic în adopții internaționale, care a studiat cazul României timp de 3 decenii, concluzionează: România a fost exemplul perfect al modului în care o criză umanitară poate fi exploatată de rețele criminale. Copiii vulnerabili au devenit marfă, documentele oficiale au devenit instrumente de fraudă și statul, prin corupția și incompetența sa, a devenit complice la cel mai grav abuz împotriva copiilor din istoria Europei moderne. Trauma nu dispare, nu se vindecă complet, rămâne ca o umbră peste viețile celor care au supraviețuit. Astăzi, în România, trăiesc 10.000 de adulți care au crescut în orfelinatele comunismului. Mulți au peste 40 de ani. Sunt părinți, au familii, au slujbe, dar poartă în ei răni care nu se închid.
Dr. Ana Cosma, psiholog clinician specializat în trauma dezvoltării, lucrează de peste 20 de ani cu supraviețuitorii sistemului de orfelinate. Ceea ce am observat constant, explică ea, este dificultatea profundă pe care acești oameni o au în a construi relații de încredere. Copilăria lor i-a învățat că lumea este un loc periculos, că adulții nu pot fi de încredere, că afecțiunea este o iluzie. Aceste convingeri, imprimate în primii ani de viață, sunt extrem de greu de schimbat. Studiile neurologice efectuate pe foști copii instituționalizați arată modificări permanente în structura creierului. Cortexul prefrontal, responsabil pentru luarea deciziilor și controlul impulsurilor, prezintă o densitate mai mică de materie cenușie. Hipocampusul, crucial pentru memorie și reglarea emoțiilor, este adesea subdezvoltat. Cercetările conduse de echipa Dr. Charles Nelson de la Harvard pe parcursul a 2 decenii demonstrează că copiii care au petrecut mai mult de 2 ani în instituții au un risc de 5 ori mai mare de a dezvolta tulburări psihiatrice în viața adultă. Depresia, anxietatea, tulburarea de stres post-traumatic sunt diagnostice frecvente. Marius, astăzi în vârstă de 43 de ani, a petrecut primii 13 ani ai vieții într-un orfelinat din județul Suceava. Acum este profesor de matematică, are o familie, 2 copii. Dar în fiecare noapte, înainte de a adormi, verifică toate încuietorile de 3 ori. E un ritual pe care nu îl pot controla, explică el. Știu că nu e rațional, dar simt că dacă nu verific se va întâmpla ceva rău. E un rest din zilele când dormeam într-o sală cu 50 de copii și știam că în orice moment putea veni cineva să te lovească, să-ți fure mâncarea, să te rănească. Mulți dintre supraviețuitori vorbesc despre un sentiment persistent de nevaloare. Întreaga copilărie mi s-a spus, prin fapte dacă nu prin cuvinte, că nu contez, spune Elena, fostă copilă instituționalizată, acum în vârstă de 38 de ani. Că existența mea nu are importanță. Chiar și acum, când primesc complimente sau recunoaștere pentru munca mea, o voce în mine șoptește, nu merită, ești o eroare, nu ar trebui să fii aici. Rata divorțurilor este semnificativ mai mare printre adulții care au crescut în orfelinate. Studii sociologice arată că peste 60% din căsătoriile acestor persoane se desfac în primii 10 ani. Cauza principală: dificultatea de a construi intimitate emoțională, de a exprima vulnerabilitate, de a cere și a oferi sprijin. Am învățat să fiu singur, spune Adrian, 42 de ani, de 2 ori divorțat. În orfelinat, dacă erai vulnerabil, erai atacat. Dacă plângeai, erai bătut. Așa că am învățat să nu plâng, să nu cer ajutor, să nu las pe nimeni să vadă când sunt rănit. Acum în căsnicie, partenera mea îmi spunea că sunt ca un zid, că nu mă deschid, că nu împărtășesc emoții. Și avea dreptate, dar nu știu cum să fac altfel. Mulți adulți proveniți din sistem au devenit părinți excelenți, tocmai pentru că știu ce înseamnă lipsa iubirii. Sunt hipervigilenți cu copiii lor, își dedică toată energia pentru a le oferi ce ei nu au avut niciodată. Dar această hipervigilență poate deveni ea însăși o problemă, transformându-se în supraprotecție sau anxietate parentală excesivă. Cristina, mama a 3 copii, mărturisește: îmi e frică în fiecare secundă că voi greși ca părinte, că nu voi fi suficient de bună, că voi răni copiii mei fără să vreau. Când cel mai mare dintre ei a trebuit să meargă în tabără, am avut un atac de panică. Ideea de a-l lăsa departe de mine, în grija altora, îmi declanșa toate traumele din copilărie. Rata șomajului este mai mare printre adulții din sistem.
Mulți au abandonat școala timpuriu, nu au dobândit calificări profesionale, nu au avut modele de role care să le arate cum se construiește o carieră. Alții au reușit să obțină educație și locuri de muncă, dar se confruntă cu sindromul impostorului și cu sentimente persistente de neîncredere în propriile capacități. Într-un studiu realizat în 2018 de Facultatea de Sociologie din București, pe un eșantion de 400 de adulți crescuți în orfelinate, peste 40% raportează că au avut cel puțin o tentativă de suicid în viața adultă. 54% spun că au luptat cu dependența de alcool sau substanțe în diferite perioade ale vieții, dar există și povești de reziliență extraordinară. Oameni care, în ciuda a tot ce au îndurat, au reușit să construiască vieți pline de sens, care au transformat durerea în putere, trauma în compasiune. Izidor Ruckel, copilul din Sighet care a văzut raiul timp de 2 zile, trăiește acum în Statele Unite. Este artist vizual, activist pentru drepturile copiilor, conferențiar motivațional. Și-a scris povestea într-o carte care a ajutat mii de oameni să înțeleagă ce înseamnă trauma instituționalizării. Nu vreau ca durerea mea să fie în zadar, spune el. Dacă pot folosi experiența mea pentru a preveni ca alți copii să treacă prin același lucru, atunci suferința are un scop. Dr. Rodica Matei, crescută într-un orfelinat din Galați, este astăzi medic-pediatru. Lucrează cu copii din sistemul de protecție, oferindu-le îngrijirea medicală și afecțiunea pe care ea nu le-a avut. Fiecare copil pe care îl tratez este șansa mea de a schimba povestea, explică ea. Nu pot să-mi schimb trecutul, dar pot să schimb viitorul pentru alți copii. Asociațiile de supraviețuitori au devenit spații importante de vindecare colectivă. Oameni care s-au simțit singuri toată viața își găsesc acolo o comunitate. Împărtășesc poveștile, se sprijină reciproc, luptă împreună pentru recunoașterea și repararea traumelor. În 2019, un grup de 150 de supraviețuitori ai sistemului de orfelinate au depus o acțiune colectivă împotriva statului român, solicitând compensații pentru abuzurile suferite. Procesul încă este în desfășurare, dar pentru mulți dintre ei nu banii sunt importanți, este recunoașterea oficială a suferinței lor, este confirmarea că ceea ce li s-a întâmplat a fost o nedreptate, că nu au meritat să fie tratați așa. Vreau ca statul să spună, vă cerem scuze, explică Mihai, unul dintre inițiatorii acțiunii. Vreau ca România să recunoască că noi, copiii din orfelinate, am fost victime ale unui sistem brutal. Că nu am fost abandonați pentru că eram răi sau pentru că părinții noștri nu ne iubeau, ci pentru că am trăit într-o societate care punea ideologia înaintea umanității. Tăcerea însăși este o formă de traumă continuă. Mulți români încă nu vor să vorbească despre ce s-a întâmplat în orfelinatele comuniste. Este un subiect incomod, rușinos, dureros. Dar această tăcere amplifică suferința supraviețuitorilor, care simt că durerea lor este invizibilă, nerecunoscută, neglijată. Profesor Univ. Dr. Alexandru Florian, directorul Institutului pentru Investigarea Crimelor Comunismului și Memoria Exilului Românesc, subliniază: copiii din orfelinate sunt victimele uitate ale comunismului. Vorbim despre prizonierii politici, despre victimele securității, despre deportați. Toate aceste categorii merită recunoaștere și comemorare. Dar copiii din orfelinate, care au suferit poate cele mai crude abuzuri, sunt rareori menționați în discursul public despre crimele regimului comunist. În decembrie 2019, la 30 de ani de la Revoluție, s-a inaugurat în București primul memorial dedicat copiilor din orfelinatele comuniste. Este un spațiu modest, într-un parc, cu fotografii alb-negru și cu numele a 100 de copii care au murit în aceste instituții. Pe placa comemorativă scrie: pentru copiii care au fost uitați, pentru cei care nu au avut o copilărie, pentru cei care au suferit în tăcere.
La ceremonia de inaugurare, peste 200 de supraviețuitori au fost prezenți. Mulți au plâns. Pentru prima dată au simțit că durerea lor este recunoscută public, că nu sunt singuri, că societatea începe să își asume trecutul, dar un memorial nu este suficient. Supraviețuitorii au nevoie de sprijin psihologic specializat, de programe de integrare socială, de politici care să compenseze dezavantajele cu care au pornit în viață. România are o datorie morală față de acești oameni, o datorie care nu a fost achitată încă. Poveștile acestor copii nu sunt doar istorie, sunt realitatea vie a zeci de mii de adulți care trăiesc printre noi astăzi. Sunt lecții pe care trebuie să le învățăm ca societate. Ce s-a întâmplat în orfelinatele României comuniste nu a fost un accident, nu a fost rezultatul unor circumstanțe nefericite. A fost consecința directă a unui sistem care punea statul înaintea individului, ideologia înaintea umanității, controlul înaintea compasiunii. Decretul 770 a transformat corpurile femeilor în instrumente ale politicii de stat. A forțat nașterea a sute de mii de copii nedoriți. Apoi, același stat care impusese aceste nașteri a abandonat copiii în instituții care erau mai degrabă închisori decât case. În aceste instituții, copiii au fost privați de cele mai elementare nevoi umane: hrană adecvată, căldură, îngrijire medicală, dar mai ales afecțiune, atingere, comunicare. Au fost tratați ca numere, ca sarcini administrative, ca probleme de rezolvat. Unii au fost folosiți în experimente medicale, alții au fost vânduți peste graniță. Mii au murit în tăcere. Dar cei care au supraviețuit poartă în ei cicatrici invizibile. Trăiesc cu consecințele unei copilării furate, ale unei dezvoltări compromise, ale unei identități fragmentate. Mulți se luptă în fiecare zi cu depresie, anxietate, dificultăți în relații. Alții au reușit să construiască vieți remarcabile, transformând trauma în reziliență. Astăzi, România are responsabilitatea de a-și asuma acest trecut, de a recunoaște suferința acestor oameni, de a oferi sprijin și reparații, de a ne asigura că asemenea abuzuri nu se vor mai repeta niciodată. Sistemul de protecție a copilului din România s-a schimbat dramatic după 1990. Orfelinatele mari au fost desființate, au fost create case de tip familial, programe de plasament, mecanisme de monitorizare, dar există încă mult de făcut. Există încă copii vulnerabili care au nevoie de protecție, de iubire, de șanse egale în viață. Pentru supraviețuitorii sistemului vechi, mesajul trebuie să fie clar: nu ați fost de vină, nu ați meritat ce vi s-a întâmplat. Ați fost copiii pe care sistemul i-a abandonat, dar nu ați fost copiii pe care umanitatea trebuia să îi abandoneze. Isidor Ruckel, în cartea sa, scrie: am fost un copil invizibil, într-o lume care nu mă vedea, dar am supraviețuit. Și acum vocea mea va fi auzită, povestea mea va fi spusă, pentru că fiecare copil merită să fie văzut, să fie iubit, să conteze. Poveștile copiilor din umbra regimului sunt poveștile unei tragedii care nu trebuie să se repete. Sunt poveștile unei suferințe care trebuie recunoscută. Sunt poveștile unor ființe umane care merită demnitate, respect și comemorare. Pentru unii, copilăria a fost un experiment, pentru alții o sentință. Dar adevărul trebuie spus, pentru ca umbrele lor să nu mai crească în tăcere, pentru ca vocea lor, atât de mult timp redusă la tăcere, să fie în sfârșit auzită, pentru ca viitorul să fie diferit de trecut. Să nu-i uităm niciodată pe cei care au murit în tăcere, pe cei care au supraviețuit cu cicatrici adânci, pe cei care încă caută răspunsuri, pe cei dispăruți fără urmă. Ei sunt parte din istoria noastră și memoria lor trebuie păstrată vie, ca un memento al costului pe care îl are uitarea umanității, ca un apel la vigilență, la compasiune, la responsabilitate colectivă. Copiii din umbra regimului nu mai sunt invizibili.
Poveștile lor au ieșit la lumină și acum revine nouă, ca societate, să ne asumăm trecutul și să construim un viitor în care niciun copil să nu fie abandonat în umbră.